Salut! Am făcut acest video pentru că am văzut că există o mare confuzie între componentele din tabloul electric. Vom discuta în primul rând despre acest dispozitiv. Este vorba de SPD. Acest dispozitiv nu este foarte bine înțeles de către unii oameni. Este un dispozitiv pentru protecție la trăsnet sau tensiunii de comutație ale distribuitorului. Acest dispozitiv, după cum vedeți, are o intrare de fază nul și împământare. Ideea este că împământarea nu se referă la împământarea fizică, ca să zic așa, nu se referă la platbanda de la împământare, se referă la regleta de împământare din tablou. Deci ideea este că din acest punct, din această conexiune de la SPD, trebuie să avem maxim 50 de cm, mai puțin chiar de 50 de cm, până la regleta de împământare din tablou, pentru că acolo se face egalizarea de potențial, nu până la platbanda de la priza de împământare. Asta este una din confuzii. A doua confuzie care se face în legătură cu SPD-ul este dacă acesta are nevoie de protecție MCB sau nu în amonte. Trebuie să reținem că în general producătorii recomandă protecție la scurt circuit și suprasarcină în amonte de orice SPD, dar aproape toate dispozitivele au o protecție termică internă. În cazul în care acest dispozitiv intră în scurt, în cazul în care se întâmplă un scurt în cartuș, acesta are o siguranță termică, se încălzește o lipitură făcută cu, să zicem, cu cositor, cu aliaj, și în acel moment contactul se desface și ne indică și pe fereastra de stare ne indică roșu în loc de verde. Cam asta este cu acest dispozitiv. Legăturile trebuie să fie cât mai scurte între împământare, ca să zic așa, între ieșirea pe care o avem trecută cu împământare, și se referă strict 50 de cm până la regleta de împământare. Deci trebuie să avem maxim 50 de cm de la regleta de împământare din tablou până la acest șurub, și respectiv și distanța dintre SPD și protecția MCB din amonte de asemenea trebuie să fie cât mai scurtă. Aceste dispozitive, în momentul în care ferestrele devin roșii, trebuie schimbate cartușele, neapărat, pentru că înseamnă că nu-și mai pot face treaba, înseamnă că s-au defectat. De asemenea, pot fi de tip 1, 2 sau 3, sau pot fi combinate tip 1 plus tip 2, respectiv tip 1, tip 2 plus tip 3. Unde sunt necesare aceste dispozitive, în special la casă, pentru că de multe ori, chiar dacă nu vedem noi trăsnetul că ne lovește prin apropiere sau tensiuni de comutație că nu avem cum să le vedem, aceste dispozitive văd aceste supratensiuni și acționează în tăcere, ca să zic așa, fără ca noi să știm. Ca să înțelegem mai bine despre ce vorbesc, aceste dispozitive, dacă tu te uiți la televizor, de exemplu, și afară trăsnește sau sunt tensiuni de comutație în distribuție, acest dispozitiv face ce are de făcut fără ca televizorul să se oprească. În momentul în care pe fază sau nul ajung supratensiuni, care în general sunt de nanosecunde sau microsecunde, dispozitivul le dă rapid la împământare, fără ca noi să știm asta. Cam asta face acest dispozitiv. Foarte multă lume nu prea îl înțelege și nu prea îl folosește. Foarte mulți oameni cred că este periculos, că poate intra în scurt și poate lua foc. Mai sunt niște filmări probabil trucate pe YouTube. Aceste dispozitive în interior, o să demontez unul când o să am timp. Aceste dispozitive în interior
au o siguranță termică, cum am spus, sau o lipitură cu cositor între două tăblițe. În momentul în care ar intra în scurs și acea tăbliță s-ar înroși din cauza curentului mare, lipitura ar ceda, arcul ar desparte cele două contacte și s-ar schimba starea de la SPD din verde în roșu. Cam asta e de spus în legătură cu asta. Ideea este că între SPD-ul de tip 1, care în general trebuie să fie, să zicem, în BMP, cel de tip 2 și eventual cel de tip 3, care în general este o priză cu protecție, ar fi bine să fie o distanță de 10 metri. Altfel, aceste dispozitive nu se pot coordona între ele și ar putea să nu-și facă treaba cum trebuie. Cam atât în acest video, cam atât am avut de spus despre SPD. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.